Salut, Luci. Cum ți se pare situația asta? Să te antrenezi în carantină? Am mai trecut parcă o dată. Bună ziua, în primul rând. Da, e destul de dificil. Noi încercăm să respectăm toate protocoalele care ne sunt impuse și sperăm că trecem cu cât mai puțin infectați, să spun așa, la peste perioada asta. V-ați gândit să vă antrenați sau să jucați în altă parte, să evitați clinciene după ce ați aflat, sau nu contează că e carantină? Și... Sincer, nu. Aici e casa noastră și aici ne simțim bine și aici vrem să jucăm. Cum simți atmosfera din localitate când ai venit la bază, la cantonament? Cum ți s-a părut? Destul de aglomerat pentru că ne-au oprit pe drum, să spun așa, dar... Ne adaptăm, nu avem ce face. Lotul a trecut peste problemele cu COVID-ul, ceilalți jucători, restul jucătorilor care nu au fost atinși de virus, cum se simt? E ok atmosfera? Da, toți colegii sunt în regulă, nu avem probleme, încercăm să respectăm distanțarea cât mai mult și să nu avem și alte probleme. Sperăm că revin și colegii cât mai repede. Urmează un meci cu Viitorul, un meci care, culmea, pe noi ne aduce într-o situație, dacă am câștigat într-o situație foarte bună în clasament, cum vezi tu meciul? Va fi un meci ca oricare altul, greu, în primul rând, și noi sperăm să ieșim învingători. Viitorul, cum ți se pare, o echipă mai bună ca anul trecut? S-a schimbat față de anul trecut? În primul rând, e într-o schimbare, se vede. Nu aș putea spune că e mai bună, e mai rea, doar că e într-o schimbare. Avantaj pentru Academia Atuncin, că nu mai este aici pe bancă, e doar în lojă. Sincer, după părerea mea, cred că da. Începe Academia Atuncin să viseze frumos, să viseze la play-off, să gândească la play-off? Noi, de la început, să spun așa, am visat și ne-am dorit, în primul rând, și în continuare ne dorim asta, să fim cât mai sus în clasament și luăm fiecare meci în parte și ne dorim să câștigăm.